Bă, Răzvane, ce cauți mă la ora asta Hanoro Mihai. Uite, i s-a dus bateria și trebuie să o schimb. Trebuie să plec până undeva, nu te îngrijora. E ceva mai personal așa. Da, ai grijă atâta, spun și na, drum bun. Drum bun, mersi, hai. Ciao. Ciao. Ia zi, Răzvane, ai uitat ceva acasă sau? Nu, frate, n-am uitat nimic, doar că secretul ăla, nu pot să-l mai țin, e un secret foarte prost. Dacă vrei să ne întâlnim undeva, că este vorba despre ceva foarte, foarte rău și de-aia eu a trebuit să plec. Dacă vrei să ne întâlnim undeva departe. Da, hai, acum am urcat mașina. Dar unde? Ne întâlnim acolo sus, unde, la magazine? Care magazine? La Fan Curier, de unde ne-am angajat. Da. Hai că eu o să revin tocmai de acolo. Ne auzim acolo. Ne auzim, ceau. Hai, noroc, Mihai. Noroc. Hai că nu mai pun, frate, să mai țin secretul ăla. E prea așa. Deja cred că știi despre ce-i vorba. Adică dacă e așa rău, e bine, logic că trebuie să fie despre mafie. Eram zilele astea pe la muncă, eram departe, cred că până Italia, până au fost ei. Bă, și era o mașină neagră, un Rolls, ceva de genul, cu un Porsche de la calul mea. Băi, venise direct în fața mea, a zis, bă, trage o leacă pe dreapta, ești nebun, că era să facem naiba accident. Când e unul la mafie. Am primit-o. Eram vai de capul meu, eram speriat și mi-a zis că dacă nu intru cu ei în mafie să-i ajut, te va omorî pe tine, frate. Da, nu. Bă, da, bine, până la urmă era logic că ăsta e de obicei au sediu prin Italia. Eu mă mir că tu nu ești mai trill, așa, ești mai așa destul de calm. Bă, nu știu, sincer, m-a luat un pic că mă omoară, dar până la urmă nu știu dacă îmi știu mașina, adică tot telefonul, numărul de telefon. Ba da, o știu. Mi-au zis să spun totul despre tine, adică mă scuz. Altfel mă omoară pe mine. Deci acum și tu ești scăpat și eu sunt scăpat, dar nu suntem siguri. Păi și cum facem? Oriunde a merge ne-ar ști. Ne-ar ști. Cam asta e problem. Bă, acum... Și eu nu știu ce să fac, să mă duc la ei și ca și cum nimic nu s-a întâmplat sau să fugim ambii. Bă, dacă te-ai duce la ei, ai ieșit mai bine. Dacă am fugit ambii, am ieșit ambii mai prost. Da. Deci ca și cum facem, nu s-a întâmplat nimica. Eu mă duc spre ei și, na, e departe. Cred că până am fost noi prima dată pe acolo, pe West Coast. Iar eu nu o să plec nicăieri și zic și de ce, că după ce ar da seama că tu ai spus ceva. Corect, deci așa și cum tu n-ai făcut nimica. Da. Bine. Hai că te-am lăsat. Ceau, ne vedem. Bă, eu te-i păși de acum, fugi. Dă-i cu portiera deschisă, nu mă interesează. Mamă, ce ți l-am învârtit pe ăla. Dreapta, Mihai, dreapta. Mi-a rupt mașina două. Dă-i repede, dă-i. Fugi. Mamă, săraca mașină, ești nebun, trebuie să o repari, ce naiba-i faci? Mamă, bă, ești prost. Bă, ce facem? Nu știu, bă. Nu doar că ăia... Aoleu, ce-ai făcut la carul meu? Ce vrei, mă? M-am greșat și eu un pic. Las că-l pun după. Așa cum facem, adică... Nu știu unde putem merge. Unde? Până Europa sau până Europa, cred că ar fi cel mai bun loc. America ne știe toată lumea. E pe bune că toată lumea, chiar nu mai avem pe unde să mai mergem până America. Și parcă n-aș vrea să mă supună așa ușor. Da, adică n-avem cum să ne ascundem aici toată viața. Singura șansă ar fi să-i speriem noi pe ei. Da, adică dacă înțelegi ce zic.
Doar că e cam greu să facem noi rost de atâta ermi de ăsta, să luăm arme, chestii. Rost de arme, să luăm arme de la traficanți, ori să Hop, cumpărăm unde? un tir și să punem o bară de aia uriașă, Aha, să-i sperăm ca și cum venim să le luăm mașinile cu totul pe sus și... da, da. N-ar fi E o greu, idee, adică- doar că avem și banii. Dacă îi mai ai tu pe ea. Mai am. Bun. Orice, dar să nu pierd banii. Da, sincer. Mi-ai făcut farul Păi- ăla, mi-ai... Unde o luăm? Unde o luăm? Vrei să mergem... Fii atent, în astăzi mergem înapoi acasă să mergem sau ai zis și unde stăm? Exact, locația. Adică să ne... Dacă ei nu ne știe unde stăm? Nu știu, dar tu le-ai zis așa când... Eu nu am zis că nu m-au întrebat, deoarece cred că au aflat-o până acea dubă care a explodat. Da. Că doar, nu cred că e așa safe. Ai vrea să... Eu știu o mină pe aici, e prin apropiere, vrei să mergem să stăm acolo? Momentan, da, să parcăm mașina la intrarea în mină. Și, cu grijă, că intrasem într-un stil de... I-am cam înduit de căbar la mașină. Păi, hai că revenim de acolo. Bă, băieți, tocmai ce am văzut la mine, a fost un drum lung până aici. Hop, cu grijă. Deja s-a făcut seara. Și intrăm cu mașina în mină. Nu vreau să ne băgăm prea mult, doar să fie că să nu avem. Că nu cred că e prea safe mina asta dacă e abandonată. Așa e, așa mi-a Nu luat. crezi? Da, așa mică e, mă? Da, e mică, nu te aștepta să fie... Ok. Eu o să las mașina pornită ca să... să fie farurile pornite, doar că nu prea pot să trec. Las că o să intru eu pe portbagaj, că cred că deja trebuie să ne culcăm. Bă, băieți, cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Iar a fost Și să nebuneală. răspundeți în comentarii. Chiar nu ne așteptam la faza asta, adică... Da, a fost groaznic. Da, să ne spuneți unde putem să mergem. Eu Da. am fost Mihai Și eu, Răzvan. și ne vedem la episodul următor. Ceau. Salutare tuturor! Ei bine, suntem noi din viitor, iar acum câteva zile am împlinit suma de cei 100 de abonați și vă mulțumesc foarte mult. Ce vreau să mai zic, episodul care m-a dus la această sumă a fost chiar cel mai nou episod de până acum. Și Mihai, mai ai tu ceva de zis? Da, vreau și eu să vă spun, să vă anunț. Tocmai ce am reparat problemele cu calculatorul și cu laptopul. După cum ați văzut în videoclipurile anterioare, ba se mișca greu, ba nu mă auzeam bine. Și acum mi-am cumpărat un PC nou, o să încerc să mă țin mai bine de treabă și... Da. Vreau ca până la finalul anului să reușim și noi să facem 800 de abonați. Da, ăstea am fost noi doi. Sper că a plăcut și, ne vedem la următorul episod. Ciao! Ciao!